Auzi, dar zine și o poezie cu Coco în cap. Păi eu nu știu poezii. Zine una, stai acolo, una Stai pentru bunica. Zi una pentru bunica, că tata se duce la bunica să-i duce o poezie. Spune de unde ai Coco tu? Cine ți l-a adus? Mi-a adus Ionica. Și cât a dat pe el? Cât e de-a ta? 300 De? de dolari. Da, e tare Zi de mai tare. De dolari! Frumos. Și Coco e... Și e băiețel sau e fetițică? Cine? Coco. Păi cum să fie fetiță? Besel. Da. A, da? Eu credeam că e fetiță. Păi besel. Da? Eu sunt besel. Da? Și eu ce sunt? Lasă-l. Păi a plecat Coco, acum ce-i făcut? Păi cu ăla? Să-mi dai pe Coco să-i du lui Ionica. Nu. Atunci întoarce-te la tata să te vadă. Ori îmi dai 300 de... ce-mi dai? Ha? Eu n-am auzit. De dolari. Îmi dai 300 de dolari? Da. Bine. Mămică, dar dă-și mie un pup cu Coco în Păi cap. lasă că... Hai, du-te și pupă pe mama cu Dă-și Coco. mie un pup cu Coco în cap. Hai, du-te și pupă pe mama. Păi ce putea. Nu, lasă-l. Nu vreau să vină și la mine. Bine, La tine, te iubește în Numai la mare. el vine, bă. Numai la el vine, uite la Dar el. am din capătă de puție. Lasă că te iubește pe tine, că zice că tu ești mai iubit de el. Că tu ești copil. Tu ești copilaș. Ia chiar dă nu. cioc și lui mămăița. Ia, Lasă că stai să hai. Hai că am pus să-l prind. nu mai bădine. Dar să știți că nu mai poate să mai e. N-are putere așa, nu știu de ce. Ori a fost prea obosit astăzi. Eu n-am văzut așa ceva decât sunt. Zi o poezie dacă vrei să te las. Mamica-i supărată că mai ți-am bărat. Tata este lucru care mi-a jurat pe toată. Încă una. Mai zi una. Când te râzi? Este lucru ăla cu toarele la rândă. S-a mâncat S-a urcat în colțul. Mi-a zis și-a mâncat totul mie. Bravo! Și cu două babe? Cu două ore se zice vorbește francezesc. Dar ia zi o pe aia cu capra și trăiezi. Și-a ridit un foc și las. Oh, Păi asta e bună. Și cum cânta mama lor când a venit? Tăiesc, cucuiesc, mare, redată, cuiesc, avem un foc. Și lupul cum cânta? Odată râs, cucuiesc, mai rădesc, cuiesc. Așa mă găsesc. Și ce a făcut el după aia când a vorbit așa? Am stat la mea și i-a scudit nici... Yo. Așa a zis? Și Raua când vine cum zice? Tu mă știi cu minte? Dar tu cine credeai că e Raua? A venit cineva în cap la el și i-a dat Coco și a tutit-o. Ha, da? Da. Dar cum vorbește lupul, mă, ia mă zi? O peste Cum? Cum? pe lup. Lupul, cum strigă la ies? Cum vorbește? Toman, dar băiatul ăla în parc ce a făcut lui mama aia? Auzi? Ce mi-ai făcut cu Sania? Tomiță? Ia de unde a venit? Ia spune tu, dacă... Lăsați-l. Stai pe acolo, Ia așa. spune, ce facem noi? Lasă Așa zi. Chedată ca un chefir care avea unul în buzunar, a venit și l-a luat, lasă și l-a mâncat și botul l-a luat în gut. Da? L-a luat în gut. Ah. Și cu Tom și Jerry? Consilei, păi ăia sunt în televizor. Ah, și? Păi acolo se joacă ei. Ah. Acolo se joacă. În televizor? În televizor. Ah. Și... Auzi, și lui bunica, tu ce-i transmis că se duce tata acum la bunica? Dar uite-te la mine când... La mine te uiți când vorbești cu mine? Așa zice. Ce-i transmis tu lui bunica când pleacă acum la... Ce să-ți aduc? Ca să știe bunica. Să mi-aduce un cadou, o mașină. Ce fel Un de... avion mare. Dar uite-te aici la mine. Ce fel de avion? Nu scot, să văd. Ai, nu, stai acolo, stai Zici ce acolo. fel de avion? Păi avionul, nu, un avion. Nu. No. De avion. Cu fău, să dea ca la elici. Dai cu elici. Și lui mama e beză la ce-i transmis? Transmit Ce? Tomiță. din asta. Ce-i transmis? Tomi,
Ce-i transmis, Îi mama? transmit o bomboană. Îi transmis o bomboană de la tine și un Eu, pupic. pupic. Cum îi dai pupicul? Ia să văd. Așa, așa. Păi de ce ți-ai dat cu luz? Păi ca să fiu frumoasă. Lăsa tânără. Mai iubit. Da? Spune cum e mama. Toma, Ai văzut? ia uite, te iubește, uite. Hai spune cum e mama. De ce m-am ucipit? Ți-a dat un joc cu dinții. M-a pupat? Da. M-a pupat. Că dacă nu ți-ai tăiat unghiul să-l dea. Iată la mama e să-i dai un joc și... Hai. Dar încet, Încet să nu se sperie Coco, încetișor. Încet. Mai dai unul lui mama. Bravo. De la mama și dai. Ce dulce a fost jocul tău. Încet. Să sperie Coco. Mulțumesc. Doamne, dar ce dulce mai. Asta ce? Și după v-am găsit o păsare. Acolo dormi, nu? Păi te se sperie Coco, mama. Și? După aia, eu calde păsare și mă lovesc de cap. Și zice să intru în apă. Aoleu. Dar ea povestește, băiatul ăla obraznic, ce a făcut lui mama în part? La batut. Nu, ăla cu Sania care a venit. A bătut-o. Nu, m-a bătut-o. Nu știi că a venit cu Sania și a lovit Sania noastră. Aici e noastră. Și tu ce i-ai spus lui? Aici s-a întâmplat. E frumos să vorbești așa? Nu. Nu i-ai spus așa. Acum I-ai spus că vine tăticul tău. îmi bat. Da. Așa? Ce ai spus? Dar ce te joci tu cu tăticul tău? Păi nu acum ai făcut, gata, ia la de la ochi. Păi dar spune tu cu tata de ce te joci. Aseară cum te-ai jucat cu tata? Ia povestește. Povestește... Se supără Coco pe tine. Povestește cum te-ai... Păi așa, dacă mă mai lasă să bagi întâi, mă lasă vine în capul meu. Da? Lasă-l, stă pe picior, lasă-l. El vrea în capul tău. Lasă-l, Toma, să dea. Thomas, ia pupele pe amândouă. Și pe... N-aveți o altă ceva? Hai, lasă să scape în mine. Bateți și celălaltă păhăruță.